mai mult spatele, de la gips și patul ăsta. Când pleacă cineva, te muși și tu acolo. Când vine un miros de rahat, aproape să borăsc acolo. Ce dracu miroase așa? O fi de la bebelușii ăia. Dar nu era de la ei, era de la băiatul de lângă mine, cel de 18 ani, care era cu maică-sa acolo. Cer scuze, deschid ușa imediat. De parcă era ea de vină, asta era situația. Era cu băiatul ei, Bogdan, de vreo 2 ani prin spitale. Născuse cu un defect la picioare, le avea ca de rață, cam așa. Avea și alte probleme, printre care și retard, avea mintea unui copil de 6-7 ani. Inițial l-a operat pentru a-i îndrepta picioarele, i-au tăiat oasele și le-au îndreptat. A fost nevoie de 3-4 operații, dar acum problema era alta. Luase o infecție din spitale și rănile nu îi se mai închideau, supurau pe lângă copți, avea drene la fiecare picior și infecția nu părea să dea înapoi. El era optimist, în majoritatea timpului râdea. Când își aducea aminte de Andreea Marin, începea să țipe și să plângă. Vreau carte cu Andreea Marin! Vreau carte cu Andreea Marin! Ăsta era mor după